Atinsă de magie. Un roman de Ramona Badea. Narator Ramona Badea. Volumul 1. Capitolul 1. Colegiul. Iată-l. Se întindea în fața mea, mai măreț decât aș fi crezut. Colegiul Sfântul Nectarie. Clădirea avea 5 etaje și domnea măreață pe mai multe sute de metri. Lângă ea se aflau clădiri mai mici, de maxim 2 etaje, probabil sălile de curs și alte dependințe. Arăta ca un palat, impunător, splendid și destul de misterios. M-am foit emoționată în locul meu. Eram în mașină cu un șofer, probabil angajat al școlii, și alții 2 elevi, o fată și un băiat, veniți de la alte școli decât a mea. Ne-am întâlnit toți 3 la aeroport, de unde ne-a ridicat șoferul. Am apucat doar să facem cunoștință, apoi nu am mai discutat. Eram cu toții emoționați și nerăbdători și nu aveam chef de conversații mărunte. Mașina a oprit în fața porților din fier forjat și cineva ne-a verificat documentele. Parcă mă mișcam ca prin vis, fascinată de tot ce mi se întâmplă. După verificare, porțile s-au deschis, iar șoferul a pornit intrând pe domeniul colegiului. Așa impunător cum e, se vede de la o poștă că e un colegiu de elită. Dar ce nu știu majoritatea oamenilor este că nu e un colegiu pentru oameni. Nu chiar. Este o școală pentru copiii și adolescenții atinși de magie. Vampiri, semi-vampiri, magi și tămăduitori. În același timp, e și cel mai mare centru de comandă al vânătorilor din România. Bine, ar trebui să începem cu începutul. Numele meu e Ariana, am 17 ani și sunt semi-vampir. Mama mea este vampir, iar tata a fost om, sau cel puțin așa am auzit. Pe tata nu l-am cunoscut niciodată, iar mama conduce centrul de comandă al vânătorilor din Spania, Saragossa, deci ne vedem foarte rar. Eu am început colegiul în Spania la vârsta de 7 ani. 3 ani mai târziu am fost mutată în Franța, la un colegiu mai dezvoltat, cel din Spania fiind destul de mic. Am studiat și în Rusia câțiva ani. Acum am ajuns în România pentru a-mi începe pregătirea, iar dacă totul merge bine, în câțiva ani voi fi vânător. În același timp, dacă o țin tot așa, până la 30 de ani voi fi văzut toată lumea. Cei ca mine, cei atinși de magie, rareori țin legătura cu familia, cel puțin în perioada școlii. Iar dacă aleg să devină vânător după școală, ei bine, ei nu au parte de prea mult timp liber. Sunt puțin ocupați să îi vâneze și să îi ucidă pe cei atinși de magie neagră. Trezitorii, un fel de necromanți, vârcolacii, jurații, oameni care au făcut un pact cu diavolul, care le-a oferit putere, dar le-a luat la schimb sufletul, și Nosferatu. Dintre toate ființele magice rele, Nosferatu e cel mai îngrozitor. Nu am văzut niciodată unul, dar am învățat despre ei. Dacă s-ar face un top cu cele mai malefice creaturi magice, Nosferatu ar fi pe locul 1. El este, teoretic, un vampir, unul transformat, nu născut. Tot ce cred oamenii că știu despre vampiri este fals. Vampirii nu sunt infertili, evident, altfel cum ar fi putut exista semi-vampirii? Ei nu sunt nici morți, nici malefici, nici blestemați. Sunt pur și simplu altă rasă. Crucile, usturoiul și apa sfințită nu îi deranjează. De fapt, unii dintre ei chiar sunt credincioși. Soarele îi deranjează, doar la modul că fac insolație mult mai repede și uneori mai gravă decât oamenii. Nu dorm în sicărie, ci au vieți normale. Dieta lor este alcătuită și din sânge, asta e drept, dar foarte rar e sânge de om. De obicei se hrănesc cu sânge de animale, iar atunci când consumă sânge de om, este în cantități mici, dat la schimb de bunăvoie de oameni contra unor sume de bani.
În zilele noastre, vampirii nu mai transformă oameni, făcându-i vampiri, și nici nu mai beau sânge direct de la sursă, fiind considerat ceva rușinos, urât, ca și cum ai merge dezbrăcat pe stradă. Semivampirii ca mine nu au nevoie deloc de sânge, slavă Domnului, iar vampirii primesc rații de sânge de animale, rareori de om, pe care îl beau în intimitatea casei lor. Ei bine, Nosferatu este transformat, și nu de oricine, ci de vampirul original. Știți voi, Dracula, părintele vampirilor moderni. Transformarea este un proces dureros și traumatizant, căruia nu toți oamenii îi pot supraviețui. Iar cei care o fac nu mai sunt ca înainte. Sunt agresivi, nu își pot stăpâni pofta de sânge și partea negativă, malefică, îi ghidează la fiecare pas. Iar dacă semivampirii trăiesc până la 200 de ani, vampirii ajung chiar și până la 500, dar Nosferatu sunt nemuritori. Asta dacă nu cumva sunt decapitați de un vânător priceput. Pe măsură ce înaintam pe domeniul colegiului, emoția creștea. Fata de lângă mine tremura ușor, iar uitându-mă la ea am realizat cu stupoare că ieșea fum de la vârful degetelor. Desigur, îmi venea să-mi dau o palmă mentală. Acesta este un colegiu mixt. În colegiile mai mici învățau doar câte o specie atinsă de magie, sau cel mult studiau împreună vampirii și semivampirii, dar nici urmă de magi, deci nu fusesem nevoită să am prea mult contact cu ei. Lucrurile erau pe cale să se schimbe. Am spus nesigură de cum ar trebui să reacționez la această demonstrație de magie necontrolată. Mă mai întrebam, deși n-aș fi recunoscut, dacă sunt în siguranță într-o mașină cu o persoană care o poate incinera fără voie într-un atac de panică. În următoarea clipă, șoferul, conducând încă pe domeniu, cu mâna stângă pe volan, a întins mâna dreaptă spre noi, fără să spună ceva, iar fumul a dispărut. Deci, trimiseseră un mag cu noi, nu un simplu șofer. Probabil ca să ne poată ține piept în cazuri de forță majoră. Are sens. Ușurată că totuși nu aveam să iau foc, mi-am mutat privirea la loc pe geam. Undeva în stânga colegiului, o alee pavată ducea către o clădire mare, cu majoritatea pereților de sticlă cu oglindă. Era aproape la fel de mare precum colegiul, la fel de impunătoare, dar nu avea aspectul unui castel, ci mai degrabă a unei secții de poliție ultramoderne. Cel mai probabil era centrul de comandă al vânătorilor, motivul pentru care sunt aici. Persoanele atinse de magie aveau slujbe diverse, atât în lumea oamenilor, cât și în cea noastră. Unii erau medici, mai ales tămăduitorii preferau acest job. Alții erau gărzi de corp pentru oameni importanți și așa mai departe. Câțiva dintre ei erau jucători profesioniști de poker, făcând abuz de talentele lor magice și câștigând sume uriașe. Dar o parte măricică dintre ei lucra ca vânător. Vânătorii erau legați de un centru de comandă, unde se antrenau, de unde primeau misiuni și unde raportau la final de misiune. Unii dintre ei locuiau la centru pe perioadă mai scurtă sau mai lungă, în funcție de misiuni. Însă brigada vânătorilor nu era alcătuită doar din ființe magice. Din grupul lor făceau parte și oameni. O parte importantă din oameni erau inchizitori, persoane care se asigurau că șterg orice urmă lăsată de magie, astfel încât oamenii de rând să nu afle niciodată de existența noastră. Iar o parte mai mică dintre ei erau vânători, care mergeau în misiuni alături de vampiri, magi și tămăduitori. Nu aveau forța sau rezistența acestora, însă erau utili. Juraseră credință neamului nostru și sunt destul de sigură că primeau un salariu bunicel. Și când spun că juraseră credință, mă refer la faptul că fiecare dintre ei avea un tatuaj. Locul unde se afla tatuajul și forma lui era ales de fiecare persoană în parte, dar ce nu era opțional era sigiliul magic, ce îi împiedica să vorbească despre noi sau despre munca lor.
Desigur, nu erau obligați să lucreze pe viață pentru noi. Puteau oricând să-și dea demisia. Magia din tatuaj era îndepărtată, însă nu înainte de a fi fermecați cu o vrajă, astfel încât să nu își amintească nimic din lumea noastră. Șoferul mag a oprit într-un loc de parcare, nu departe de colegiu, iar noi am coborât parcă în slow motion din mașină. Nu e nevoie, spuse el când am vrut să ne luăm bagajele din portbagaj. O să le găsiți în camerele voastre, puțin mai târziu. Mergeți la intrarea principală și spuneți că sunteți studenți noi. Colega mea de la recepție vă va ghida mai departe. Am mers toți trei în tăcere. Pe bune, deja devenea cam penibil, trebuia să spun ceva. Pare super aici, nu? Am zis. Atâta s-a putut. Cei doi au dat din cap, iar fata a zâmbit șters. Hai că s-a dus tentativa mea de conversație. Bună ziua, am spus ajunsă la recepție. Suntem elevii cei noi. În față și primul birou pe dreapta, ne-a informat o recepționistă drăguță. Directoarea Catenca vă așteaptă. Recepționarea a zâmbit fără să-și arate dinții și mă întrebam dacă e vampir sau mag. Hai că am ajuns aici de nici 10 minute și deja sunt rasistă. Directoarea ne-a făcut semn să intrăm, ne-a dat orarul, o hartă și ne-a spus unde putem găsi regulamentul intern. Nu ne-a zis să îl citim sau să îl respectăm, dar era deja clar asta. În birou mai erau încă 3 persoane. 2 femei pe la 22-25 de ani și o, Doamne, un bărbat care părea zeu al războiului, care în trecut a fost fotomodel de lenjerie intimă sau ceva. Mușchii bine sculptați, dar nu exagerat de mari, îi se vedeau prin tricoul ușor mulat. Părul negru era puțin cam prea lung și aproape îi dădea în ochi, iar ochii, de un căprui intens, erau absolut minunați. Așa cum este tradiția la noi, fiecare dintre voi va avea un mentor până la terminarea școlii. Mentorul o să vă învețe magie sau luptă după ore și o să vă fie alături să vă îndrume. Aparent, directoarea vorbea. Eram puțin acaparată de ochii aceia căprui. Mi-am luat privirea de la ei cu greu. Cât despre el, părea că nici nu mă observă. Ana, mentorul tău este Rahela, te va conduce în camera ta, spuse directoarea, adresându-se fetei care a scos fum în mașină. Arthur, mentorul tău este Maria. Colegii mei au ieșit din cameră împreună cu mentorii lor. Ariana, mentorul tău este Adam. Zeul / fost fotomodel a făcut un pas spre mine, părând că mă remarcă pentru prima dată. Normal că el era mentorul meu. Normal. Viața mea nu fusese niciodată simplă. De ce ar fi simplă de acum încolo? Capitolul 2. Vânătorul. Ești vânător? L-am întrebat în timp ce ieșeam pe ușa dublă. Judecând după mușchii pe care îi avea, mi-am imaginat că ar fi unul. Nu erau mușchii unei persoane care mergea regulat la sală, ci mai degrabă ai unei persoane care se antrenează constant pentru luptă. Da, mi-a spus și un zâmbet fugar i s-a strecurat pe buze. Și cum literalmente îi sorbeam fiecare cuvânt și expresie, nu mi-a scăpat nici asta. Un colț care s-a strecurat peste buza inferioară doar o secundă cât a zâmbit. Un vampir. De obicei, vampirii zâmbesc fără să își arate colții, mai ales dacă trăiesc în lumea oamenilor. Nu am înțeles dacă la el a fost o greșeală sau intenția de a-mi arăta clar ce e. M-am întrebat dacă e un vampir născut sau trecut prin tranziție. Semivampirii adesea beau sânge, atunci când ajung la majorat, pentru a deveni vampiri. La noi, tranziția e mult mai simplă, având gena de vampir în ADN. Nu e dureros sau traumatizant, doar bei puțin sânge și genele de vampir ies la suprafață. Mă întrebam cam multe despre el, când de fapt ar fi trebuit să mă întreb cum va fi acest nou început la alt colegiu și mai ales începutul antrenamentului pentru a deveni vânător.
Mai aveam 1 an și jumătate până să pot intra în rândurile vânătorilor, dar până atunci urma să mă antrenez și să dau diverse teste pentru a demonstra că merit să fiu aici. Am mai riscat o întrebare. Păi și cum ai timp și de misiuni și de mentorat? Am fost rănit în ultima misiune, spuse el arătând către piciorul său drept. Până mă refac, nu am voie să mai lupt, dar nici nu am vrut să pierd timpul degeaba. Părea exact genul care nu vrea să piardă timpul. Genul dedicat, muncitor, loial sistemului până în măduva oaselor. Am riscat o privire spre piciorul lui și am văzut că într-adevăr avea un șchiopătat foarte mic, abia vizibil. Nu am mai întrebat altceva. Mergea lângă mine solemn, la o distanță laterală suficient de mare, astfel încât mâinile să nu ni se atingă, dar suficient de mică încât să mă poată conduce. După ce am ieșit din clădirea principală, am cotit pe o alee și ne-am îndreptat spre intrarea din spate a colegiului. Ajunși acolo, am urcat la etajul 2 și mi-a deschis o ușă pe care scria camera de zi, anul 10. Camera de zi? Nu am avut așa ceva în celelalte colegii unde am studiat. Mi-am dat seama că fiecare an are una. Erau în total 11 ani de studiu la fiecare colegiu. Primul an se începea la 7 ani, iar anul 11 se termina după vârsta de 18 ani. Camera de zi arăta, exact ca o cameră de zi. Avea o canapea mare și vreo 6 fotolii, câteva birouri, câteva măsuțe mai mici ca pentru cafea, iar într-un colț se aflau 3 fotolii beanbag colorate. Un televizor cu ecran plat, uriaș, era agățat într-un colț și mi-am dat seama imediat că transmite doar intern, din lumea magică. Directoarea anunță cele mai importante modificări sau alertele acolo, spuse Adam arătând spre TV. De asemenea, și exercițiile de evacuare și de luptă sunt anunțate acolo, dar și aici. Scoase din buzunar o brățară cu o curea gri și un ecran mic, ca o brățară de fitness, și mi-o înmână. Aici ți-e trecut orarul și antrenamentele și tot aici vei primi diverse alarme. Am dat din cap, am luat brățara și am legat-o la mână. Camera ta este cea cu numărul 7, îmi spuse arătând către un hol. Numele tău e pe ușă, iar colega ta de cameră e Emma Popescu. O româncă, mi-am dat seama imediat. Speram să mă pot înțelege cu ea. Limba oficială a tuturor colegilor era engleza, dar asta nu îi împiedica pe mulți să vorbească în limba lor natală în afara cursurilor. Iată și motivul pentru care în Rusia nu am avut prea mulți prieteni. Doar înflăcărarea unor tipi din clasa mea părea că poate trece bariera lingvistică atunci când îmi mai făceau avansuri. Și, să ne înțelegem, aveau de ce. De când eram mică, mi-am luat foarte în serios antrenamentele. Nu aveam eu atâția mușchi precum Adam, deoarece fetele nu pun mușchi așa repede ca băieții. E știință. Dar aveam ceva, inclusiv în zone în care băieților le place să se uite. Fără băieți, fără alcool, fără tutun sau droguri, fără petreceri. Ora stingerii este la 10 seara, ora trezirii la 7. Micul dejun la 8, prânzul la 13 și cina la 7. Tonul vocii lui era în niciun fel. Pur și simplu îmi dădea niște informații pentru că avea datoria să mi le dea. Mâine la 12 să fii la centrul de comandă. Îți fac un tur scurt și începem lecțiile. Dar nu mai avem încă o zi de vacanță? Am întrebat aproape gemând. Școala începe oficial abia apoi mâine. Studenții începuseră să ajungă în campus încă de la începutul săptămânii. Dar eu am venit mai târziu pentru că mama îmi promisese că ne vedem, măcar câteva zile înainte să încep școala. Ca de obicei, a anulat pe ultima 100 de metri, fiind prinsă cu munca de la centru. Iar eu, pentru că nu vroiam să vin aici mai devreme de ziua anunțată, mi-am petrecut ultimele zile în Franța. Sunt emancipată, majoritatea vampirilor și semivampirilor se emancipează de pe la 16 ani, ca să poată locui sau călători singuri în caz de nevoie. Eu am făcut-o de la 15 ani, pentru că mama nu era niciodată prin preajmă și am vrut să pot decide pentru mine.
Dar, sincer, Parisul e chiar deprimant când te plimbi singur. Ai venit aici ca să te pregătești să fii vânător, nu să-l încezești de pomană. Mâine, la 12, în fața centrului. M-am chinuit mult să nu-mi dau ochii peste cap. Cum poate o persoană atât de drăguță să fie în același timp atât de nesuferită? Noapte bună, mi-a spus îndreptându-se spre ieșirea din camera de zi. Pa, i-am spus cu jumătate de gură și am pornit pe holul către camera mea. Și am intenționat să nu mă uit la el. Jur că am vrut. Doar că nu m-am putut stăpâni și m-am întors să îl văd, fix când ieșea pe ușă. Am făcut contact vizual pentru o jumătate de secundă, iar privirea lui avea ceva între amuzament și exasperare. Mergând pe hol, mi-am văzut numele scris pe una dintre uși și am intrat. În timp ce intram în cameră, m-am întrebat dacă ar trebui să ciocăn, dar era pustie. Seara deja începea să se lase, iar camera era în semi-întuneric. Am căutat întrerupătorul și l-am apăsat. În cameră se aflau 2 paturi suprapuse, un dulap mare cu 4 uși și o masă de 2 persoane cu 2 scaune. În partea dreaptă se afla o fereastră mare cu draperii bej și puțin mai încolo o altă ușă. Am deschis-o și am nimerit într-o baie. Era mică, de fapt foarte mică, și nici vorbă de cadă, doar o cabină de duș, toaleta, o chiuvetă și o mașină de spălat. Deci, în primul rând, wow, o baie, fie ea și una extrem de mică, doar pentru mine. Mă rog, pentru mine și pentru colega de cameră. Cât despre mașina de spălat, abia aveam habar cum funcționează una. În celelalte colegii aveam o cameră separată, de regulă la subsol, cu mașini de spălat cu fisă și uscătoare. Propria baie, cu propria mașină, e ceva. Bagajele mele se aflau lângă pat și am început, fără prea mare tragere de inimă, să despachetez. Dulapul avea 2 părți cu umerașe și 2 cu rafturi. Am ocupat câte una din fiecare, lăsându-i loc colegei. Lângă patul de jos era o mică noptieră cu 2 sertare, iar pe peretele aferent patului de sus 2 rafturi. Ingenios! Mi-am pus cărțile și câteva caiete în sertarele de la comodă și am așezat pe ea un ceas de masă din bronz, cumpărat din Paris de la un magazin de antichități. Fiindcă ajunsesem prima în cameră, mi-am permis să-mi aleg patul. Dinspre camera de zi se auzeau voci, semn că mai mulți elevi se întorseseră de pe afară. M-am gândit să merg la ei, dar nu știam exact ce să zic sau ce să fac. Ai zice că atâtea mutări de la un colegiu la altul m-ar fi făcut să mă obișnuiesc să mă integrez, dar nu prea. Chiar în timp ce eu mă gândeam dacă să merg totuși în camera de zi, s-a auzit un ciocănit în ușă. Intră! Literalmente și-a făcut loc în cameră mai întâi părul, apoi ea. Un păr șaten roșcat, lung până la talie și nu neapărat ondulat, dar ușor explodat. Cu câțiva centimetri mai înaltă decât mine și ceva mai slabă sau, mă rog, mai puțin musculoasă, târând după ea un geamantan imens și cu un zâmbet larg pe buze, și-a făcut intrarea colega mea de cameră. Bună, eu sunt Emma, a zis întinzându-mi mâna. Wow, ce mă bucur că am ajuns. Era să pierd trenul și chiar am vrut să ajung cu o zi mai devreme. Speram să fiu repartizată cu o elevă nouă. În anul 10 sunt mereu o grămadă de elevi noi. Super, tu cum te numești? Asta e ceea ce eu numesc o diaree verbală. Nu e rău, e chiar foarte bine. Știți cum își fac introverții prieteni? Nu își fac. Doar dacă nu cumva vine un extrovert și îi adoptă. Iar ea se pare că era extroverta perfectă. Mai ales că toată tirada aceea de cuvinte fusese făcută cu un zâmbet uriaș pe buze, într-o engleză perfectă, cu doar un foarte vag accent. Ariana, îmi pare bine de cunoștință. Să știi că am ocupat patul de jos. Sper să nu te superi. Nu, e perfect, îmi place să dorm la înălțime. Vrei să vii în camera de zi să te prezint celorlalți colegi? Și-a aruncat valiza uriașă cu boltă, iar aceasta a zburat și s-a oprit lângă peretele cu baia. Doar un vampir sau un semi-vampir ar fi avut puterea asta. Da, sigur, am spus. De unde ești? M-a întrebat în timp ce ieșeam din cameră.
Am fost în multe locuri. Ultima dată am studiat în Rusia. Dar nu ai accent rusesc. M-am născut în Spania, am zis. A aruncat o privire la ușă în timp ce o închidea în urma noastră. Am înțeles că îmi citește numele afișat pe ea. Ariana Garcia. Așa da, a spus zâmbind larg. Niciun colț nu se afișa la vedere. Da, era semi-vampir ca mine. Capitolul 3. Mentorul. Seara a curs cu viteză. Am dat mâna și am făcut cunoștință cu 10 de persoane. La un moment dat pierdusem șirul. Nu mai știam care e vampir, care e mag, nici măcar numele lor. Îmi aminteam vag de Claudia, care fusese fosta colegă de cameră a Emei. Mi-a spus că fiecare dintre ele a solicitat o altă colegă după ce s-au certat pe spațiul din dulap, dar acum se înțeleg din nou bine. Când ceasul a bătut ora 10, s-au auzit pași pe scări. Lumina din living a fost stinsă într-o fracțiune de secundă de către un mag. Nu am văzut exact care din ei. Profesoara Gruia, îmi șopti Emma. Vine să ne reamintească de ora stingerii. Hai să mergem. Ca la un semnal, cu toții au pornit spre camerele lor. Emma m-a tras spre holul care ducea la camera fetelor, în timp ce băieții se îndreptau spre holul lor. Îmi era greu să mă deplasez prin întuneric, dar Emma, știind foarte bine camera, mă tot trăgea după ea. O secundă mai târziu, ochii mei de semi-vampir s-au obișnuit cu întunericul. Nu vedeam ca ziua, dar puteam distinge obiectele pe lângă care trec, astfel încât să nu mă lovesc de ele. Lumina din living s-a aprins atunci când noi tocmai deschideam ușa camerei. În liniște absolută, mergând pe vârful degetelor, am intrat și am închis ușa. Nu aprinde lumina, bagă-te direct în pat, hai repede, o să vină să ne verifice. Am urmat instrucțiunile Emei și m-am băgat în pături îmbrăcată. Peste maxim un minut, ușa camerei noastre s-a deschis ușor și profesoara a intrat înăuntru. Era înaltă, părul negru, tăciune și ondulat îi cădea peste umeri și cu tot întunericul din cameră am putut vedea că purta ochelari cu rame groase negre. Privirea ei a măturat camera și am închis ochii când am observat că urma să se uite spre mine. Câteva secunde mai târziu, ușa s-a închis. Plecase. Emma s-a dat jos din patul ei și s-a așezat pe al meu. O să mai vină cineva să ne verifice? Între 2 și 3, de obicei un luptător. Un luptător? Am întrebat surprinsă. Un vânător care nu este implicat în misiuni se numește luptător. Păzesc școala și patrulează domeniul prin rotație, iar unul din ei, probabil cel care trage paiul cel mai scurt, vine să verifice dacă toată lumea doarme. A fost și asta o aventură. Ariana, asta nu e nimic. Să vezi cum e când e ziua cuiva. Ne strângem în camera lui sau a ei și petrecem, iar la orele când știm că vin să ne verifice, ne ascundem. Anul trecut, Robert nu a reușit să fugă în timp util și s-a camuflat. Luptătorul s-a uitat fix la el și nu l-a văzut. Wow, asta e magie avansată. Și nebunie avansată. Dacă ar fi fost mag, l-ar fi văzut. Dar am mizat pe faptul că cei care patrulează sunt de obicei vampiri. Deși existau 4 rase bune, rase care nu au imprimată în minte și în sânge dorința totală de a ucide, adică semi-vampiri, vampiri, magi și tămăduitori, majoritatea persoanelor se referă la primele 2 categorii ca fiind vampiri, iar la celelalte 2 ca fiind magi. Asemănarea între semi-vampiri și vampiri există, deși doar cei din urmă consumă sânge. Asta le dă o putere mai mare, dar și ceva bătăi de cap cu soarele. Însă între magi și tămăduitori, ei bine, magii pot face vrăji de orice fel, atâta timp cât studiază să le învețe. Un singur lucru nu pot face, să vindece. Cât despre tămăduitori, doar să vindece pot. Vrăjile nu le sunt accesibile. Cu sute de ani în urmă, existau tămăduitori pe jumătate magi sau vampiri pe jumătate magi, dar în timp structura de guvernare a fiecare specii a crescut și au început să apară din ce în ce mai puțini copii corciți.
Fiecare rasă are un conducător. Magii au un rege, ales de comitetul de magie. Din comitet fac parte doar cei mai puternici și mai vârstnici magi. Restul raselor au lideri, aleși prin vot. Toate rasele colaborează în pace și armonie, dar au unele acorduri. Cei vinovați de încălcarea legii sunt judecați de conducerea din specia lui, nu se bagă unii peste guvernarea celorlalți, dar iau împreună deciziile cele mai importante, care ne afectează pe noi toți. Mai sunt și alte înțelegeri de acest gen, dar nu prea am fost atentă la orele de istorie magică. Mâine e ultima zi de vacanță, m-a trezit Emma din contemplarea mea. Ce vrei să facem? Mă gândeam să bem o cafea dimineață la cafeneaua preferată, apoi să-ți arăt tot ce e interesant pe aici. Ar fi grozav, la naiba, mâine am antrenament la 12. Pentru vânători? Întrebă Emma, deși era destul de evident. Aproape toți studenții noi din anul 10 ajungeau aici pentru că își doreau să devină vânători. Da, și eu vreau să devin unul, dar totuși antrenament în vacanță? Mentorul tău e cam nenorocit. Este, am spus, strâmbându-mă. Nu am mai menționat că e extrem de sexy, cu o atitudine impunătoare și un corp. Ok, ne bem cafeaua și după aceea te duci la lecție. Și facem plimbare de recunoaștere după aia. Așa facem, am spus dând din cap. Doamne, uneori nu vine să cred că mai avem 2 ani până să devenim vânători. Pare ireal. Cei din ultimul an terminau studiile după primul semestru, în luna decembrie, când se încheia oficial anul școlar pentru ei. Lunile rămase până la admiterea oficială în rândul vânătorilor le petreceau făcând exclusiv antrenamente. Vampirii se antrenau în arte marțiale și proceduri de a ucide ființe atinse de magie neagră, iar magii repetau cele mai comune vrăji folosite în luptă. În același timp, vreau să profit de timpul ăsta ca să mă distrez. E ultimul an și jumătate de libertate, înainte de misiuni periculoase. Asta nu prea îmi seamănă a libertate, am spus. Am luat o pungă cu alune din valiză și am pus-o între noi. Am început amândouă să ronțăim de zor. Dacă știi bine regulile, știi și cum să le fentezi, spuse Emma cu expresia unui copil inocent în care zace un drăcușor zăpăcit. A, chiar, ai zis de cafenea. Ne vor lăsa să ieșim? Nu ne trebuie bilet de voie sau ceva? Emma râse. Of, Ariana, nu știi nimic despre locul ăsta. Evident, abia am ajuns, am zis rânjind, în timp ce aruncam cu o alună în ea. Emma o prinse și o aruncă în gură. În campus sunt 3 cafenele și 2 restaurante. Teoretic sunt pentru vânători. Practic poți intra dacă se întâmplă să cunoști persoanele potrivite. Lasă-mă să ghicesc, tu le cunoști? Bineînțeles, spuse Emma zâmbind larg, normal. Am zâmbit și eu la rândul meu. Începutul ăsta nu semăna cu altele. Abia aștept să beau o cafea bună, zise Emma. Mai am 2 ani să savurez asta. Am auzit că după ce devii vampir, unele gusturi ți se alterează, iar chestii care îți plăceau în trecut nu-ți mai plac. Am rămas puțin șocată, deși zău că nu aveam motiv. Majoritatea semi-vampirilor optau pentru transformare la terminarea studiilor. Deci vrei să devii vampir? Nu era o întrebare, nu neapărat. Normal, cine nu-și dorește să trăiască 500 de ani și să aibă mai multă putere pentru a înfrunta ființele magice malefice? Păi, cred că eu. Pe bune? Se miră Emma. De ce? E vorba despre sânge, cum să-ți spun? Mă scârbește, am încheiat într-o notă vinovată. Emma râse. Acum da, dar după transformare nu va mai fi așa. Corpul tău îl respinge acum pentru că nu ai nevoie de el. Însă lucrurile se vor schimba, iar după aceea nu o să ți se mai pară scârbos. O să-l dorești chiar. Probabil, am spus nu prea convinsă. Când eram în anul 4, am avut o colegă de cameră vampir, spuse ea. Repartizarea pe camere ține cont de rase, de obicei, dar atunci a fost o situație mai neobișnuită. În fine, ideea e că am văzut-o consumând sânge. Mi s-a părut scârbos la început, dar în timp m-am obișnuit.
Voiam să o cred. Chiar voiam. Într-adevăr, să trăiești mai mult și să ai mai multă putere era tentant. Emma căscă și se întinse. Hai să ne băgăm la somn, am zis. Nici nu vreau să mă gândesc în câte feluri creative mă va tortura Adam la antrenament. Mentorul iadului? M-am înecat cu ultima alună și Emma m-a bătut pe spate râzând de mama focului. Mentorul iadului arăta chiar și mai sexy în training decât arătase cu o zi înainte în blugi și tricou. Toți vânătorii aveau un corp lucrat și sexy, dar la el era mai mult decât atât. Era părul cam prea lung care îi cădea în ochi, grația cu care și-l dădea la loc după urechi, ochii căprui pătrunzători, forma maxilarului și... Dacă el era absolut adorabil, antrenamentul cu el nu a fost. Tonul sever a fost și mai sever, iar lupta fizică m-a lăsat cu câteva vânătăi serioase. După toate aparențele, nu îi păsa nici că făceam parte dintr-o rasă inferioară din punctul de vedere al forței, nici că sunt fată. Eram prima care să creadă și să susțină egalitatea dintre sexe, care era recunoscută oficial la toate rasele, dar nu mi-ar fi părut rău dacă ar fi ținut cont că sunt puțin, doar puțin, mai fragilă decât el. Nici vorbă de așa ceva, oricum. Cum se fac formațiunile de luptă? M-a întrebat el spre finalul antrenamentului. M-am ridicat cu greu de pe jos, de unde mă aruncase după ultima luptă corp la corp. Vampirii se află în primul rând, urmați îndeaproape de semi-vampiri. Oamenii se află în spatele lor ca întăriri. Imediat după sunt magii, care neutralizează pericolul de la distanță și îi susțin pe semi-vampiri și atunci când pot pe vampiri. Tămăduitorii rămân mai departe de luptă și nu pășesc în focul bătăliei decât dacă unul dintre ai noștri are nevoie urgentă de vindecare. Bine. Aruncă o privire la brățara de la mână. Mai avem 10 minute de antrenament. Le putem folosi pentru a face câteva ture de teren. Oh, serios? Eram obosită și mă durea tot corpul. Ți se pare că glumesc? Spuse ridicând o sprânceană. Era atât de nesuferit și parcă cu fiecare clipă petrecută împreună cu el simțeam cum mă înflăcărez. Și nu era de la luptă. Alergarea nu se face la început? Viteză, Garcia, nu rezistență, spuse el ușor exasperat în timp ce ieșeam din sala de sport și ne îndreptam spre teren. Ne întrecem. E nedrept, am spus ridicând brațele spre cer. Ce naibii, tu ești vampir, nu o să te pot întrece niciodată. Într-o secundă ajunse foarte aproape de mine, folosindu-și viteza de vampir. Era la cel puțin 5 metri de mine, apoi era la nici 5 centimetri. Prea aproape, periculos de aproape. Dacă nu poți să mă întreci pe mine, ce o să faci când vei întâlni un Nosferatu? Îi simțeam răsuflarea pe obraz. Mirosea a mentă și a ceva dulce, în combinație cu deodorantul lui fresh pe care îl puteam simți cu toată intensitatea fiind atât de aproape. Zisese ceva de Nosferatu? Se îndepărtă de mine și începu să alerge ușor spre teren. Speram din tot sufletul că nu a observat efectul pe care îl are asupra mea. Și, bineînțeles, avea dreptate. Ar trebui să nu mă mai plâng și să profit de ocazie ca să învăț și să mă antrenez. Aparent, primisem abonament premium la mentorul iadului. Norocoasa de mine!